Aceste informații, observatorul a ajuns la final. Dar nu putem încheia înainte să-i urăm din nou la mulți ani colegii noastre, Andreea. Vă mulțumesc încă o Andreea, dată. sănătoasă. Și pentru mesajele pe care le-am primit. Da. Stați, Ștefan îmi spune ceva. Ștefan? Ce îmi spune? Ia. Ceva? Avem ceva pregătit pentru Andreea, pentru că nu putem să încheiem încă una. Facem și o surpriză. Da? Andreea, te rugăm să te uiți puțin. Sute de mașini dintre cele carbonizate au fost depozitate în acest spațiu. Poliția nu ne lasă să ne apropiem pentru că este pericol de explozie. În plus, sunt probe în ancheta penală pentru că sunt încă în interiorul lor lucruri personale ale victimelor. Deși s-au ales cu triste etichete de căpșunari, mulți dintre românii din marile comunități de aici din Spania nu lucrează în agricultură, ci în construcții. Foarte mulți s-au stabilit aici în zona valenciană. Sunt muncitori și pricepuți și, atenție, tineri. Media de vârstă a celor care lucrează și trăiesc aici este de doar 35 de ani. Mi-am umplut coșul cu legume proaspăt culese de pe câmp din Lungulețu, nu prea mai pot să-l ridic de jos și cam tot ce am aici m-a costat mai puțin de 70 de lei. Am făcut un mic colaj pentru Andreea. Ne readucem aminte? Vă mulțumesc! Toată ziua a fost plină de surprize. Era locul de Tomb Raider, așa, cu părul lung, ai văzut, era pe... Andreea foarte serioasă. Foarte serioasă. Dar, crezi că ai scăpat? Nu? Nu? Mai avem ceva? Nu cred. Deci nu se poate. Play. Noastră v-ați propus, ați promis că până în 2020 încercați să atingeți obiectivul de a putea asigura cele 2 milioane de hectare irigabile. Este un obiectiv sfânt, nu fug, nu vă speriați. Nu fug din fața ploii, eu nu fug nici din fața sarcinilor. N-ar nimic. Rămâneți dumneavoastră că sunteți neobișnuite cu asemenea situații. Eu sunt obișnuit, așa că lăsați-mă aici, unde m-a prins ploaia, că este bine. Vedeți ce înseamnă și dumneavoastră o să creșteți, iar eu o să mă simt bine, pentru că în suprafața asta de teren, cu siguranță vom avea... Eu nu mă dau la pat. Faceți dumneavoastră ce... Dacă vă opriți, o faceți-o, că dumneavoastră aveți tehnica la dumneavoastră, eu doar posibilitatea de a răspunde pozitiv la întrebările noastre. Un interviu un interviu în plină criză de secetă în România a devenit viral la foarte scurt timp după ce l-am difuzat. Dar vezi că a avut dreptate. O să crești. Ai crescut? Da? Vă mulțumesc foarte mult. O zi plină de surprize. Vă mulțumesc foarte mult. Meriți, Andreea. Vă mulțumesc și dumneavoastră. Acum, observatorul chiar a ajuns la final.